Hai salut băieți și bine un nou clip, eu sunt Traix, ce mai faceți măregilor? Astăzi vreau să facem un clip nebun rău de tot pe Fortnite, continuarea de la clipul Copiii Toxici. Vreau să intrăm pe partea royal și să vedem dacă reușim să găsim persoane cu care să facem acest clip. Să băgăm acolo lockerul full forță și să vedem ce reacții au. Nu uitați de like și subscribe, haideți la clip, let's go! Și hai salut băieți și bine ați un clip aici, forță pe Fortnite. Suntem deja pe partea royal. Da, vreau să vă zic că nu știu când o să fac un intro, probabil am făcut deja, însă filmez de vreo oră și încerc să caut copii toxici, nu prea reușesc din ce observ, dar măcar să facem o caterincă pe aici. Poate o să dăm de ceva OG skin, cer și o să fac mișto pe aici. Avem un skin Jordan pe aici, așa, frumos. Nu uitați de like, subscribe și nu uitați să apăsați pe clopoțel, pentru că o să primiți notificare de fiecare dată când postez un clip nou. Da, nimic interesant. Băi, are nei mari, om. E cam forțini, om. Nu văd nimic interesant, deci de o grămadă de timp încerc să caut ceva, nimic și nimic. Deci clipul trecut mi-a ieșit mult mai bine, deoarece am reușit să găsesc pe cineva și într-un timp mult mai scurt. Acum caut de ceva timp și nu prea merge. Chiar dacă sunt default, dau Orange Justice pe aici, niște emote-uri mai așa că deja încep să mă plictisesc. Dar poate găsesc pe cineva până la urmă. Domnul Chunk Lee. Pe mine mă enervează prea tare pe partea royal, pentru că în continuu vin ăștia cu ATV-urile și Temping. Oh, un Skull Trooper. Da, nu e OG, dar a plecat. Nu mai zic nimic. Mi-a dat cam țeapă. Why are you running? Why are you running? Nimic. Deci sper să nu vă plictisiți. Sper să reușesc să găsesc ceva, pentru că am încercat de multe ori să filmez. A, uite Skull Trooper-ul. Și abia, na, care o să fie filmare bună. Hai să ne punem și noi skin. Băgăm și noi gulu. Frumos. Să vedem ce reacție o să aibă. Da, am un locuri puțin de zonat. Ia să vedem, cineva? Da, ăștia bă, hai că mai nenorocit. Da, nu mai zic nimic. Forță, ce să mai zic. Bă, nu te cred. Efectiv, nimeni. Emotul ăsta e rar cu zombie, nu știu cine îl știe. Un Ragnarok. Da, nu e nimeni fascinat. Ba da, hai că sunt player care se uită la mine. Am admiratori. Da, lumea nu e prea uimită de un skin OG. La urmă, pe partea royal sunt foarte multe skinuri OG și foarte multă lume, pardon, cu skinuri OG. Spuneți dacă vreți să mai continui seria, nu uitați să dați un like să văd dacă este susținere, să mai filmez. Momentan nimic interesant. Sunt eu prea bun de aia. Nu mai zic. Oh, Neo Versa. Da. Bă, plictiseală mare că nimic OG așa să fiu uimit și eu de cineva. Nu prea găsesc. Bă, dar chiar nimic. Dăm și noi pe aici, vedem ce iese. Ce e asta? Ce zboară ăsta, mă, despre cabul? Hai că e caterică, serios. Flosul. Drift? Da. Probabil o să revin când e ceva mai interesant, că momentan văd că mai... Băi băieți, și după atâta timp, după ce și-au bătut aia joc de mine, am reușit să dau de un Renegade Raider. Avem aici un Renegade lângă noi. Deci după foarte mult timp n-am găsit efectiv nimic și-au bătut aia joc de mine. Mă luau la mișto, efectiv. Ok, deci are Raider's Revenge. Are și Backbling-ul de la skinul Galaxy. Oh, Al Ghul. Interesant. Mamă, vezi că are Black Knight, că... Na, hai să ne schimbăm și noi skin-ul. Hai mă, vină cu a... Vreau să văd că sunt eu. Hai să ne schimbăm oricum, cred că îmi pun Skull-ul. Sau, nu, Renegade-ul și noi. Hai să ne punem Renegade-ul. La fel, ia uite-l, mă. Bă, ce toxic e el. Bă, de ce nu mă ăsta take de el? Ăsta își bate joc de mine. Băiatul meu. Hai să punem Skull-ul ăla, zic. Zic și eu. Hai că aici n-a plecat. Mă gândeam că pleacă.
Că de multe ori mi se întâmplă să plece playerii când mă schimb în cabina asta. Mă rog. Ia uite mă ce se flexează el. E flexă, nu joacă. Opa, friend request-uri. Nu știu dacă am primit mai devreme. Hai să punem tot locul, zic. Așa, ca să fie treaba. Acum sunt mai OG ca el pentru că, na, aerialul e cel mai OG skin. Așa este considerat. Văd că dă lumea take de el pe... Mamă, bă, are ăla Riders Revenge. Galaxiul ăla. O fi tot Renegade-ul, mă? O fi tot Renegade-ul cu skin-ul de Galaxy? Nu știu. Sau... Nu știu, chiar nu... Nu știu, cred că e ele, mă, dar... Bă, că dă take de ele, cam toxic, băiatul. Hai să schimbăm. Să-mi pun Gulu și să-mi pun și ăsta de Skull OG, ca să arăt cumva că am ambele skin-uri. Asta e un... Nu vine cuvântul foarte OG. Nu vine exact cuvântul. Un combo, așa. Da. Văd, efectiv. A, uite-l, mă, uite-l. Da, mă, cred că el era, mă, că nu mai e Galaxiul. Deci chiar e Caterinca. Deci nu mă gândeam că o să dau de un Renegade Raider. Se flexează, băiat. Da, floss aici. Mamă, și ăla are floss? Cam bine. Da, clipul ăsta nu știu cât de interesant a fost, însă eu am râs o grămadă pe parcurs și chiar m-am distrat. Oricum, cam ăsta este clipul, nu prea am ce să mai găsesc. Renegade-ul ăsta a fost mai interesant. Oricum, vă mulțumesc pentru vizionare și probabil noi ne vom revedea la următorul clip. Pa, pa!